Este incredibil! Pe planeta noastră au loc în aceeași zi de mii de ani evenimente mărețe care sunt notate și confirmate de știință, istorie și Biblie. În urmă cu 4350 de ani, Pământul a fost cuprins de o imensă catastrofă acvatică. Supercontinentul Pangea s-a rupt. Arca lui Noe, construită după parametrii lui Dumnezeu, a rezistat unei catastrofe planetare și s-a oprit în apropierea munților Ararat în a 7-a lună, Nisan, lună de primăvară, în ziua a 17-a. Exact după 1000 de ani, în aceeași zi, pe 17 Nisan, în timpul exodului evreilor din robia Egiptului, Dumnezeu a făcut prin Moise o minune, despărțirea Mării Roșii. Acest lucru este demonstrat de rămășițele armatei faraonului descoperite pe fundul mării. De ziua 17 a lunii Nisan este legat subiectul botezului, cufundarea în moarte și învierea. Oamenii au fost botezați în apele potopului și au fost înviați pentru o lume nouă. Poporul lui Dumnezeu a fost botezat în Marea Roșie și înviat ca să trăiască în pământul promis. De la primul eveniment până la următorul au trecut 1000 de ani. Este impresionant! Oamenii nu pot să-și coordoneze eforturile în decursul unui mileniu. Acest lucru este cu putință doar la Dumnezeu. Să analizăm logica lui Dumnezeu. În vremea exodului, Dumnezeu a introdus un nou calendar. Astfel, luna a 7-a din calendar, luna de primăvară Nisan, a devenit prima lună a unui nou calendar diferit, destinat respectării marilor sărbători sfinte, precum Paștele. Pe 10 Nisan, în Egipt, poporul lui Dumnezeu a ales pentru jertfă miei, a căror sânge urma să-l păzească de moarte. Pe 14 Nisan, la ora 15, evreii au săvârșit Paștele, care a devenit simbolul împărtășaniei creștine. Pe 15 Nisan, îngerul morții a trecut prin Egipt și au murit toți cei întâi născuți, care nu au fost protejați de sângele mielului. Faraon s-a dat bătut și a început exodul poporului din robia Egiptului. În dimineața zilei de 15 Nisan, Moise a trimis oamenii să ia oasele lui Iosif ca să le mute din Egipt în Palestina, așa cum spusese Iosif să se facă. Când vă va cerceta Dumnezeu să luați cu voi și oasele mele de aici. Au plecat pe data de 16, iar pe 17 Nisan, noaptea, poporul a stat pe malul Mării Roșii și Dumnezeu a făcut o minune. A despărțit Marea Roșie. Era necesar o cale cu lățimea de minim 8 km pentru a putea trece între 1 și 4 milioane de oameni în 4 ore. Arca s-a oprit pe munții Ararat. Evreii au trecut Marea Roșie în aceeași zi. De la primul eveniment până la ultimul au trecut 1000 de ani. După 40 de ani de la Exod, exact pe 10 Nisan, poporul lui Dumnezeu a trecut Iordanul ca să intre în țara promisă. Iordan este cel mai lat, cel mai adânc și cel mai rapid dintre râuri, însă Dumnezeu a făcut o minune. La fel cum a despărțit Marea Roșie, râul Iordan s-a oprit și s-a înălțat grămadă, iar poporul lui Dumnezeu a trecut în țara promisă. Ei au sărbătorit Paștele, Dumnezeu le-a dat mană pentru ultima dată și pe 17 Nisan au gustat roadele din țara promisă. Doar Dumnezeu poate să facă astfel încât evenimente legate de același plan să se producă în aceeași zi din calendar, pe parcursul a mii de ani. Biblia și știința conțin dovezi incontestabile ale existenței lui Dumnezeu. El este viu și participă activ la dezvoltarea istoriei omenirii. Cu adevărat minunat este că după 1500 de ani, în aceea zi calendaristică, Hristos a înviat din morți. De la primul eveniment, când arca lui Noe s-a oprit pe munții Ararat, până la ultimul eveniment, învierea lui Iisus Hristos din morți, au trecut 2500 de ani. Toate aceste lucruri s-au întâmplat în aceeași zi. În Biblie, în toate cele 4 evanghelii este descris cum vineri, pe 8 Nisan, Iisus a intrat în Ierusalim. Duminică, pe 10 Nisan, Iisus a împlinit 2 profeții din Vechiul Testament. Prima, el intră în Ierusalim călare pe mânzul unei măgărițe pe care nu-l călărise nimeni. A doua, oamenii îl întâmpină cu Osana, Osana, ceea ce înseamnă, Doamne, mântuiește-ne pe noi acum. Cu 483 de ani înainte de aceste evenimente, profetul biblic Daniel a prezis cu exactitate momentul în care Iisus Hristos urma să fie ales ca miel de jertfă și răstignit. În Egipt, pe data de 10 Nisan, au fost aleși miei de jertfă. După 1500 de ani, în anul în care Hristos a fost răstignit și a devenit mielul de jertfă pentru păcatele lumii, data de 10 Nisan a fost chiar duminică, deși data de 10 nu este întotdeauna duminică. Reiese că Dumnezeu trebuia să aranjeze totul încă din vremurile prorocilor, însă Dumnezeu a aranjat totul în momentul creației lumii. Oamenii nu pot să-și coordoneze eforturile în decursul a 2500 de ani. Acest lucru este posibil doar la Dumnezeu. Astfel, în Egipt, poporul Israel a ales miei pe 10 Nisan, au trecut Iordanul pe 10 Nisan.
Isus a fost ales ca miel de jertfă înjunghiat pentru păcatele lumii pe 10 Nisan. După câteva zile, Hristos a fost răstignit. A fost țintuit pe cruce la 9 dimineața. La amiază, în mijlocul zilei, cerul s-a întunecat. El a murit pentru păcatele noastre exact la ora 15, la fel ca atunci când mielul pascal a fost junghiat nu departe de muntele templului. Trupul lui a fost coborât de pe cruce și pus în mormânt, iar prin Duhul el a coborât în iad. A luat cheile iadului și ale morții. Hristos a înviat pe 17 Nisan, aproximativ la ora 6 dimineața. Învierea din morți a lui Hristos este chipul primelor roade. Isus a devenit primul din cei morți, a dat nădejdea învierii și vieții veșnice tuturor celor care cred în el. Gândește-te, arca s-a oprit pe munții Ararat, evreii au trecut Marea Roșie, noua generație a gustat primele roade din țara promisă, Hristos a înviat din morți, totul în aceeași zi calendaristică. De la primul până la ultimul eveniment au trecut 2500 de ani. În Biblie nu există coincidențe. Totul este gândit minuțios până la ultima cifră. Avem de-a face cu o inteligență și anume cu Dumnezeu. Creștinii au dovezi incontestabile că singura credință rațională, logică și rezonabilă din lume este creștinismul, care se sprijină pe mărturii și fapte. Acum cunoașteți că Dumnezeu există, El trăiește și acționează. Ca să cunoașteți adevărul, abonați-vă la canalele noastre YouTube. Dumnezeu să vă binecuvinteze!